Praise be Jesus Christ, Lăudat să fie Iisus Hristos, now and forever. In numele Patrilui, Fiului și în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. It is a great honor for me to be here and to celebrate the sacred mysteries according to this rite with you. Este o mare onoare pentru mine să mă aflu în mijlocul dumneavoastră și să celebrăm împreună Sfintele Taine, în ritul dumneavoastră. And the reading from the Gospel today is an encounter between Jesus and the Pharisees, as we've just heard. Sfânta Evanghelie care s-a citit astăzi relatează o întâlnire pe care a avut-o Iisus cu fariseii. And this always brings up this tension between Jesus and the Pharisees, and it makes us wonder how bad these Pharisees really are. Știm că a existat întotdeauna tensiune între Iisus și farisei, lucru care ne pune pe gândul cu privire la cât de răi puteau să fie acești farisei. But we have to understand that what Jesus is facing is a Pharisaic school that goes back to the year 398 BC. Dar trebuie să ne amintim că Iisus avea de-a face, trebuia să contracareze o școală de gândire, o școală teologică, care data din 398 înainte de Hristos. This is when Ezra and Nehemiah came back from the Babylonian captivity to find that there was no more temple, there was no more ritual, everything was void, and man cannot live with a natural void or a supernatural void. Această școală data din timpul întoarcerii din robie babiloniană, când Ezra și Neemia au trebuit să se confrunte cu o situație în care nu mai exista nimic, era un gol total, nu mai exista templu, nu mai exista poporul, totul trebuia restaurat, iar noi știm că omul nu poate să trăiască cu un astfel de gol, fie el spiritual sau natural. And so, like we have today in the liturgy here, we have all these forms and the liturgy and the language. It's a way to communicate. We are linguistic and rational animals, and we require ritual, language to communicate God and to communicate what our nature is. Noi suntem persoane relaționale, persoane simbolice, avem nevoie de astfel de rituri, cum văd în ritul bizantin, prin care să comunicăm cu Dumnezeu printr-un limbaj anume, prin forme anume și între noi. And this is how Ezra and Nehemiah felt when they saw nothing there. They said, well, we must go back to the books, and we must look at the books and try to develop the liturgy and try to develop the rites. And they were very severe, very rigid about the books. They said, even when there were wives that they were married outside of the Jewish faith, the men had to leave them, let them go. It was very rigid. Ezra și Neemia, când s-au întors, au trebuit să restaureze complet ritul și pentru aceasta s-au întors la carte, la Sfânta Scriptură, și cu o rigiditate foarte severă au încercat să aplice ceea ce au găsit în carte. De pildă, interziceau preoților să fie căsătoriți cu femei care nu erau evreice, nu erau din religia lor. And I have to say, I agree with them. I have to say that I understand them, because when we don't have a point of reference, we don't know what to do, and so we need to have this. It gives us a sense of security to have a religion, because man is religious, and so we need to have something to hold on to. Mărturisesc că într-un fel îi înțeleg că au acționat așa, pentru că avem nevoie de referințe și când nu există astfel de referințe trebuie căutate în Sfânta Scriptură, pentru că omul întotdeauna are nevoie de sentimentul de securitate că face bine ceea ce face. Este o ființă religioasă și nu poate altfel. And we can certainly understand this in our context and your context. You know, yesterday we celebrated the 12 bishops that were captured from the communists. This is a people with a lot of great history of religion and faith,
and that must have been a very difficult moment and trial. And so you want to hold on to something, you know. afterwards. Ieri am amintit arestarea episcopilor greco-catolici, cei 12 episcopi. Am vorbit despre acest lucru și cu siguranță că dumneavoastră înțelegeți foarte bine ce înseamnă să se plece de la zero și să fie nevoie de o restaurare completă. So in this light, I have to say that I understand and I sympathize with the Pharisees. De aceea spuneam că, într-un sens, îi înțeleg pe farisei și sunt simpatetic față de ei. But God brings us to the depths. He doesn't rest only on the language of the form, but He wants us to understand beyond the language and going into the depths. Dar Dumnezeu nu dorește să rămânem în partea superficială a lucrurilor, la forma exterioară a limbajului, ci ne invită să intrăm în adâncime. And this is what the episode in the Gospel is trying to show us. Episodul din Evanghelie pe care l-am citit astăzi încearcă să ne transmită acest lucru. That Jesus wants us to go more. Always is never satisfied. God wants us to be more than religious than what we seem. What Jesus does is he brings us to the new law, which is the interior law. The new law is the lex interior, and it is seen in the sacrifice on the altar. It is the law of love. Domnul Iisus, tocmai lucrul acesta insista în fața fariseilor că Tatăl dorește de la ei și de la orice credincios să pătrundă mai în adânc, adică mai în interior, să fim oameni cu adevărat religioși, întotdeauna mai apropiați de El, mai religioși, lucru care se vede în sacrificiul pe care El l-a oferit pentru noi pe cruce. And these sacrifices must be interior sacrifices as well as exterior sacrifices, both. You have to show you give your sacrifice, but you also have to have the intention to give that sacrifice. Sacrificiul lui Hristos nu a fost un simplu sacrificiu exterior, a fost și unul și în principal unul interior, și Domnul ne invită și pe noi ca în riturile noastre, în tot ceea ce facem în viața religioasă, să existe întotdeauna atât partea interioară cât și cea exterioară a religiei. And that is evinced especially with the Beatitudes which we sang today. Am văzut lucrul acesta și în cântarea fericirilor în această dimineață. It shows us that the law is not just the commandments, but it's also the Beatitudes, which is about the interiority of our lives. Unde am văzut că legea nu se referă doar la partea exterioară, ci ne invită la a interioriza relația cu Dumnezeu, la viața noastră interioară. And what's beautiful about the faith, in the Christian Catholic faith, is that we don't believe in out. We believe in et with a hierarchy. This is a very important theological principle, that we believe to have both and hierarchically, so principled, not just either or. And today we see in our society and in our church as well, in different contexts, where people say, oh, you're too liturgical, it's what's in the heart that matters. I say both the liturgy and what's in your heart is what matters. O parte importantă din ceea ce constă frumusețea Bisericii Catolice, a credinței creștine în general, este acest principiu potrivit căruia în biserică avem întotdeauna și nu avem sau, cum regăsim în alte comunități creștine. Putem găsi, de exemplu, persoane care astăzi acuză pe unii sau pe alții că sunt prea liturgici, că sunt prea înclinați înspre forme și înspre rit. And also we live in a society right now where dar în Biserica Catolică avem ambele, și forma și interiorul religiei. we have to understand that the liturgy is a language.
and a language that needs to be used like any other language. It can be words that mean nothing to us or words that mean everything to us. Trebuie să înțelegem că liturghia este formată din forme și din limbaj. Nu întotdeauna înțelegem limbajul acesta, uneori se poate întâmpla să nu ne spună nimic. And we also live in a society right now where rationality, language, thought are put aside, and emotivism, Alistair McIntyre emphasizes this, emotivism, emotionalism, sentiment, that's the thing that puts above everything. And well, the church doesn't teach that. The Logos, Christ is the Logos, and he teaches us not against sentiments, of course, but you have to elevate the sentiments higher. And that is our role, I think, to always cast out into the depths. În vremurile noastre trăim o perioadă cumva post-rațională în care tot ceea ce ține de rațiune, de intelect, este lăsat cumva deoparte și ni se spune că ceea ce contează este interiorul și prin interior să înțelege emotivitatea, afectivitatea umană. Dar în Biserica Catolică, și cred că acesta este cumva rolul nostru, mai ales a preoților, este să recuperăm ambele, integritatea omului, ambele părți. And this is very important because if you don't have a language, a common language, if you don't have a rationalized way of thinking about things, you end up creating a situation where people are just about their feelings, and they're just, this one does it this way, that one does it that way, and nobody then talks to each other. So the fact of having a liturgy, the fact of having a common language, a common theology, a common culture, helps us to live together, to have a society, to have what Bishop Rey was talking about yesterday, to have not only charity, but hope. You can only build something when you have something to build upon. În perioada noastră aceasta bazată în principal pe emotivitate, ceea ce se întâmplă ca consecința acestui accent pus exclusiv pe emotivitate și cumva împotriva raționalității, este că dacă nu raționalizezi, dacă nu încerci să înțelegi ceea ce se întâmplă, ce ți se întâmplă în afară, în interior, fiecare își trăiește propria experiență separat de celălalt. Și atunci se creează insulițe, oaze bune, dar separate, care nu pot comunica și nu se poate construi biserica, nu se poate construi societatea. Fiecare trăiește individual separat unul de celălalt. I was reading last week for a lesson that I was teaching. Limbajul liturgic, exact lucrul acesta îl face. Este un limbaj comun tuturor, care face posibil să ne înțelegem între noi și să avem aceeași relație cu Dumnezeu împreună. I was reading a lecture for this I teach history as well. There was a historian, Christopher Dawson, who emphasizes in one point that if you have a tradition, you're going to be able to build something in the future. If you don't have the tradition, it's difficult to build something. And Bishop Rey yesterday in his talk, he was building upon this same concept. And so why do I bring this up? Because we're living in a time very similar to what Nehemiah and Ezra faced, but we also, like they did, and we have a great patrimony that's liturgical, that's theological, that's cultural, that we need to use and build upon for the future. Citeam recent una dintre cărțile importante ale istoricului catolic Christopher Dawson, în care se sublinia importanța tradiției a unui patrimoniu cultural, religios, pe care să se poată construi un viitor. Ieri Monsinyorul Rey chiar lucrul acesta îl sublinia, că nu putem să avem o speranță dacă nu clădim pe ceva ce ni s-a transmis deja, pe un patrimoniu, pe o tradiție primită din spate. So I cannot encourage you enough to delve into your history, your culture, and to build upon that, and
Yeah, and that will, I think, in many ways bring you much happiness. Vă încurajez și încerc să fac cât pot de mult să aprofundați propria dumneavoastră tradiție, propriul patrimoniu și să construiți pe acest patrimoniu primit de la predecesorii dumneavoastră. And one last comment, it's important to understand that we have to be trying to rebuild Christian civilization. Este important să înțelegem și să încercăm să reconstruim civilizația creștină. And Benedict XVI emphasized that this can only happen, tends to happen, cannot only happen, but it tends to happen with creative minorities. Papa Benedict sublinia că de obicei lucrul acesta începe să se întâmple, nu principial se poate sau nu, dar în realitate funcționează doar plecând de la minorități creative. Yes, we must not be overwhelmed by the culture around the secular culture. Nu trebuie să ne lăsăm copleșiți de cultura ambientului, de cultura seculară a vremii. Yeah, there's a book that I read by a professor from Australia, Keith Winchell, that emphasized that when you kill the history, you kill the civilization. And what he did is showed how all of the killing of our history was done in universities over the last 70-80 years. Am citit recent o carte a unui autor australian care arăta cum în ultimii 60-70 de ani a fost ucisă istoria, a fost distrusă memoria și fără această memorie, fără această istorie, nu poți să ai cultură și civilizație. And it was basically creative minorities who were opposed to Christianity who did this. Cine a făcut lucrul acesta, această distrugere a culturii și a istoriei, au fost chiar de partea cealaltă, nu, tot niște minorități creative, nu au fost masele. And so our response has to be that we are also a creative minority. Răspunsul nostru trebuie să fie că și noi suntem o altă minoritate creativă. And on top of that, we have God on our side. Dar îl avem și pe Dumnezeu de partea noastră. So we have nothing to worry about. We have all to hope for. Nu trebuie să ne lăsăm copleșiți de frică și de îngrijorare, ci să fim plini de speranță. Praise be Jesus Christ. Lăudați să fie Iisus Hristos.